da. Și umanismul! Și umanismul! Înainte de toate! Lasă că de mine am avut grijă niște oameni din urmă. Mi-au dat niște. Hai, uscat că voi aveți grijă de băiatul ăla. Care l-ați salutat. Unde ești, mă? Bună! Și dați-i și niște haine de ale mele uscate, hai, du-te cu fata mea. Du-te și petre, bă, și stai de stimul, ia-i fata mea. Ăsta l-am salvat. Omul în viață când trăiește, nu știe ce pensuiește. Am strâmit ca o șopârlă și m-am aruncat în gârlă. Șopârlă, copilă! L-am prins de păr sub apă, el se spate, iacă-n scapă. Și cum se termină așa? Pe marul lacului, deodată s-a aruncat în apă. Am clumat și atunci am zărit după el. Cobără în notan, cu altă l-am apucat de barbă, iar cu cealaltă m-am apucat de brăcinare și nu-mi ia apa. Băi, el nu se lăsa, eu nu mă lăsa. El nu se lăsa. Tu nu te lăsa. Nu mi-a lăsat. Nici nu te-au văzut. Să-ți trezeau. Nu-i văzut, mă tăi. Bă, unul a strigat. Trăiască primarul nostru. Și atunci cum să te numi așa ciucit? De mamă aveți. Limoane. Și de o seară. Dar a trecut în încerc. În câteva zile vor fi alegeri. Ei, cine am fost eu până acum în oraș? Păi și dumneata nu mai vreau să încerc. A doua oară nu mai am eu poftă să încerc. Domnule, nu mai înțeleg nimic. Spune-mi ce poftești. Eu? Ce pofte dumneata? Când te-ai amestecat în viața mea? Cum nenorocitule? Lasă-mă pe mine. Cum nenorocitule? Eu salvez viața. Și tu vii aici așa. N-am cerut nimănui asta. De ce ai intrat în viața mea? Când respiam un clap mai mare, era o zi, era o zi de sărbătoare. Eu duceam o viață liniștită, fără prilej de insomnie. Aveam alături gâmbla mea iubită, nevasta, fica și struguri din vie. Viața mea, că m-am făcut roșu ca fara și-o vârcet din alte curgeți Niagara. De ce-ai intrat în viața mea, mi-ai răsturnat întreaga casă, înrăuniți în fum și pești, toți din plată. De ce-ai intrat, de ce-ai intrat în viața mea? A suflat în bancă vântul și... Se înțelege domnul Bac. E o problemă în fond, e o problemă în fond. Chimionul fără leac, te-a făcut un baron. Dar stimate domnule Bac, nenorocul fără leac, poate a... La libertate de mine, personal! Este Leonina un medicament. Ca medicilina, dar mai eficient. Bun la diaree și praf de furnici. Și nici n-ai idee cu scap de limbrici. Bun la amigdale, trecut singur hap. Și dureri de șale și dureri de cap. Drege și fractura, fac și mușchi splendiți. Cu zevădătura, cu hemoroghii. Ce cu hemoroghicitul ăsta de farmacist? Ați spus și mă rog, mă? Mă duc să mă arunc și iau gârla. Că nu spui una ca asta, o dau dracului de primărie cu primarul ei cu tot.
hai spune-mi și uite ce ascultăm. Domnuleo, ce plăcere, îl convin eu pe fratele, să se ocupe de cișmele, nu-i treabă pentru el. Iar auzi cap de femeie, asta face un primar? De ce treburi se ocupă? Tu nu ai habar. Dar să te ocupi de tot. Nu cumva ești doctor, ca să știi de mine, care va să-mi zică ce pot sau nu pot. Nu prea poate, nu prea poate, nu poate, nu prea poate. Pe nu le crezi, Alexandre, o vrea iubite sos. Mă crede atunci pe mine. Făcișeara. Aerul dumitale, totul trădează că-n dumneata ard încă flăcările nebunatice ale tinereții. De unde știi dumneata? Totul o arată, iar îngârșunarea cu care lupți împotriva mea. Păi lupți! Lupți pentru că o femeie ca dumneata nu poate să ascundă poveste secretă de dragoste. Poveste care nu s-a îndeplinit niciodată. Și eu am fost îndrăgostit. Mâna ta? De aia n-a vrut. Hai și mai mine cu caracterul dumitare. De ce mă judecați greșit? Din cauza acele ființe, eu mi-am ratat carieră. Pe carieră? Cizme de lac? Cu? Cu pinte? Cu? Cu tunică roșie! Cu? Ce mă întrebiți că am rămas cu picioarele astea? De ce-mi trezești acum? Matare, dragi amintiri, sentimentare, să-mi răsfărești din nou trecutul, s-a prins pe bune, iar sărutul, eu duc o viață conjugală, mi-am pus căpăstru și zăvară, inima țin, nu pot, n-aleargă doamne, arătați mortal, unde farmecul e stilul, mă atrage sex apilul. Ce spui e emoționant! Am aflat zeci de secrete, vagabundul fără ghete, a fost prins pe tândelete, urme el, îi dau colul, să nu-l prindă Interpolul. Prin anchete, prin anchete, am aflat zeci de secrete, s-a ascuns de frică în apă, fiindcă a crezut că scapă, urme el, îi dau colul, să nu-l prind cap, să-i stă acum mai bine, ca să fugă, iar el nu mai ține, pe picioare cu ochiulea. Prin anchete, prin anchete, am aflat zeci de secrete, că el a comis omorul și vreo sută de violuri. Însă ultimul atac i-a venit de hapă.